Hei, salut! Salut! Te invităm la nunta noastră, ți-am mai spus și înainte, pe 21 august. Acum o să-ți arătăm unde să fie cununia religioasă și sperăm că ești bine și că ești gata de petrecere. Și că puteți veni. Nunta va avea loc în București, pe 21 august, cum a zis și Oana mai devreme. Cununia, ceremonia religioasă va avea loc în Parcul Mogoșoaia din București. La Biserica Sfântul Gheorghe. La Biserica Sfântul Gheorghe, da. Începând cu ora 15. Da. O să fie și sperăm să iasă toate restricțiile până atunci și să nu avem nicio problemă. Zici tu, zic eu? Cum vrei? Zic eu. După cununia civilă de la ora 15, După cununia religioasă. De la ora 15 va fi ședința foto în Parcul Mogoșoaia, tot aici lângă biserică. Acolo e Palatul Mogoșoaia. Și după ședința foto de la ora 16 mergem la Începând cu orele 19, vă așteptăm să ne distrăm împreună la restaurant Ambasador Event, salon Broadway din Otopeni. Sper până la 5 dimineața. La revedere!